niciun cuvânt n-ar legăna mai frumos vocea mea. Tu ești leagă de flori, cer să nim fără nori. Moldova mea, nu aș putea să te uit, cum să uit Moldova.
expresia. Republica Moldova este marcată astăzi Ziua Drapelului de Stat, sărbătorită în fiecare an pe 27 aprilie. Drapelul de Stat al Republicii Moldova este un simbol oficial major al suveranității și independenții țării noastre. Pentru prima dată, drapelul de stat a fost arborat în Parlamentul Republicii Moldova la 27 aprilie 1920. Drapelul de stat reprezintă o pânză dreptunghiulară împărțită de un car egal, începând de la lance în culorile albastru, galben și roșu. Și având în mijlocul câmpului galben imaginea stemii de stat a Republicii Moldova. Stema de stat a Republicii Moldova reprezintă un scut tăiat pe orizontală, care are în partea superioară cromatică roșie, în cea inferioară albastră, încărcat cu capul de bou, care are pe coadă o stea cu 8 raze. Capul de bou este flancat în dreapta de o rază cu 5 petale, iar în stânga de o semilună conturnată. Toate elementele reprezentate în scut sunt de aur, galbene. Scutul este plasat pe pieptul unei aghii, care are în cioc o cruce de aur, aghia crucială, și ține ea la dreaptă o ramură verde de măslin, iar în stânga un sceptru de aur. Astăzi este o minunată sărbătoare pentru întreaga țară și pentru a evidenția atmosfera de sărbătoare cu un recital de poezie din membrii cenaclului literar Luceafărul, Hâțuriana, Surdul Nicolas și Moise Anastasia, conducător artistic doamna Hâțu Alina. Roșu, galben și albastru, culori de curcubeu și aspru, culori de țară și popor, culori de dragoste și dor. Albastrul tău e cerul fără nor, străfugerat de zbor, de popor. Galbenul tău, câmpii laurii, slăvit de încântece de ciocârlii. Roșu aprins e sângele curat, pe care toți eroi l-au vărsat. Și poate soarele în răsărit cezarea sânilină a roșii. De tine, îți spune mereu urești, ca de steaua cea mai mândră a oștirii strălușești. Și pe când mi-aduc aminte, pomenind numele tău, se închină de cum se închină în creștinul Dumnezeu. Și spuneam că altarul patriei nu e altă dor, mai de preț decât drapelul, un lineam de putor. Pânza ta, zicea bătrânul, preblină și mângâios, e curată ca și ciungiu, sfânt al Domnului Hristos. Și spunea că ți-ai săturat, de mătase s-a întâmplat cerunțilelor de vară, limpede și nepătat. Știi cum i-a jucat alcoolii ce se leagă în pământ? Sângele ce-a curs pe slava strămoșesc în pământ. Afusese el norocul să te poată fătură războiul în răzduri pe cea plumbă și mărânt. Strețumindu-și tricolorul de pe vremuri comandit, de cea pajă de lucruci, de cea șoră de grânt. Drapelul de stat simbolizează trecutul, prezentul și viitorul statului moldovenesc. Reflectă principiile lui democratice, tradiția istorică a poporului, egalitatea a dreptului, prietenia și solidaritatea tuturor cetățenilor republicii. Tricolorul este arborat pe edificiile instituțiilor oficiale ale statului, la ceremonii și solemnități și însumează toate aspirațiile spre libertate și democrație ale cetățenilor noștri, de afirmarea plenară și consolidarea a statalității Republicii Moldova. Cu o imensă dragoste față de patrie, vine tânăra solistă Kazaku Mihaela cu piesa Moldova, conducător artistic doamna Dățcaru Ana. Thank you.
fragă, cu obiceiuri sfinte de la sat și ginga strunciul leagă. Aici eu m-am născut, e casa mea, de aici nu voi pleca vreodată. Și cine te-a văzut, Moldova mea, vrăjit rămâne viața toată. Leagănul meu e Moldova, sufletul meu e Moldova, dragostea mea e Leova, Pleiul și Slova, dulce de rai. Spre chipul tău coboară raze mii și veșnic să lucească, și zâmbetul pe fețe la copii mereu să înflorească. Mă rog să fie pace în țara mea, să se împlinească bobul pâinea și o credință în suflet să ne dea lumina cea divină. Leagănul meu e Moldova, sufletul meu e Moldova, dragostea mea e Leova, Pleiul și Slova, dulce de rai. Atribut și simbol oficial major al suveranității și independenței Republicii Moldova, drapelul de stat, tricolorul, a ajuns la cea de-a 31-a aniversare. Cele trei culori ale standardului național, roșu, galben și albastru, reprezintă atât trecutul glorios al poporului nostru, tradițiile și istoria, cât și aspirațiile pentru un viitor frumos. Tricolorul este și un simbol care îi unește pe toți cetățenii Republicii Moldova în jurul valorilor democrației și libertății. Oriunde ne-am aflat pe acest pământ, ne recunoaștem între noi prin limba pe care o vorbim și prin culorile care ne definesc, albastru, galben și roșu. Albastrul de pe drapel semnifică speranța și stabilitatea. Galbenul este simbolul valorilor materiale și spirituale, iar roșu reprezintă focul veșnic și sângele vărsat în numele libertății. În continuare, membrii cenaclului literar Lucea Fărul, Neruțe Cristian, Sârbo Andreea și Cazacu Alexandru vă propun spre audiența un frumos recital de poezii, dedicat membrului nostru tricolor. Flori de curcubeu împletite în lume, trei cu dragoste de are pentru patria străbune. Trei culori ca trei petale le alături și fac stea, roșu, galben și albastru, tricolorul țării drag. Îi putem pe uniforme, decorații, avioane, pe catarge, pe platforme, fluturat pe stadioane. Oriunde aș fi, nu-mi pasă, când de țară mă-i ador, inima mă poartă acasă, că
fluture de culori. Trei culori cunosc pe lume, cele țin ca sfânt odor. Sunt culori de un vechi renume, amintind de un brav popor. Cât pe cer și cât pe lume, vor fi astea trei culori. Vom avea un falnic nume și un falnic viitor. Roșu-i focul vitejii, jertfele cel veci în fier, galben, aur, câmpii și albastru al nostru cer. Multe secole de luptare, bravi și neînfricați eroi, liberi să trăim în țară, dititori al lumii noi. Sunt moldovean și mândru sunt de țara mea. Și fie ea săracă, mică, cum n-ai da? Sunt mândru de pământul darnic, strămoșesc, de codru verde floare, de cântul ciobănesc, de lunca prutului, de hora două părți, de graiul părintesc, de portul țărănesc, de sfintele tradiții, și datinile mele, de stată la ecoane, porcitul la pitei. Plângând ascult colinda, cu steaua la ferești, plângând plin este tot satul, de un cântul de zeiesc. Sunt moldovean din talpă și-s mândru să trăiesc, în țara asta mică, cu suflet românesc. Astăzi onorăm Republica Moldova, valorile sale, onorăm astăzi cel mai mare și de preț simbol, drapelul țării noastre, valoare națională care ne reprezintă neamul și țara pentru care au luptat conaționalii noștri cu prețul vieții. Cu prilejul sărbătorii de astăzi, vă adresăm cele mai sincere felicitări. Vă rog sănătate, prosperitate și bunăstare! Drapelul Republicii Moldova să-l purtăm mereu în suflet și fie ca această sărbătoare să ne facă pe toți mai solidari cu valorile noastre comune. Libertatea, egalitatea și pacea, valori indispensabile pentru societatea noastră. La mulți ani drapelului de stat! La mulți ani Republicii Moldova!